Bună ziua, eu sunt Mihai Vârtăjarul de la Arta Cărții. Bun venit la cel de-al treilea episod tematic din seria noastră, unde vom face cunoștință cu primele ustensile ale legătorului sau uneltele neapărat necesare oricărui atelier de legăturie. Ca să începem cât de cât prezentarea arsenalului unui legător pentru început sau chiar pentru întreaga sa carieră, trebuie să ne ocupăm de categoriile în care se pot împărți uneltele sale. Eu prefer să le numesc unelte de despărțire și unelte de unire, fiecare cu specificul ei. Pentru a putea să realizăm orice despărțire, orice tăiere și orice procedeu destructiv, trebuie să fim foarte atenți cum anume facem această despărțire și ne trebuie, în primul rând, o unitate de măsură. Trebuie să măsurăm ceea ce tăiem. Asta este o riglă de oțel subțire, destinată tăierii hârtiei pe porțiuni mai mici. În momentul în care avem de tăiat carton sau mai multe foi sau mai multe materiale, trebuie să folosim fie o riglă mai groasă, fie o ghilotină, fie o mașină de tăiat, fie un papșer. Deocamdată, pentru început, o riglă este arhi-suficientă pentru cel care dorește să înceapă în arta legătoriei și să lucreze. Cea de-a doua modalitate de împărțire și de măsurare este compasul. Acesta este un compas foarte frumos, de antichitate, mi-a fost trimis de către vineri și tineri, care îi mulțumesc pe această cale. Se folosește nu neapărat folosind niște unități de măsură, ci luând distanțe geometric vorbind. În momentul în care este folosit, luăm distanțe firești și măsurăm grosimile existente în volumul respectiv sau le putem dubla sau le putem tripla. Putem să folosim compasul împreună cu rigla sau fără riglă cu totul. Una dintre cele mai utilizate instrumente de către legător poate să fie folosită de către ucenic, de către meșter, de către maestru, poate să fie deseori trecută de la ucenic la maestru, chiar și pe parcursul mai multor generații, este cuțitul de os, în engleză bone folder. Este numit în română fălțuială sau fălțuitor, de la operațiunea principală care se face cu ajutorul lui, și anume fălțuirea hârtiei. Despre asta o să vorbim puțin mai încolo în celelalte episoade, însă în principal este cea mai utilă unealtă, cea mai utilă sculă din arsenalul legătorului și cea mai des folosită. Poate să fie folosită la o mulțime de procedee pe măsură ce vom prezenta celelalte operațiuni și celelalte procedee din legăturie. O să folosesc fălțuiala ca baghetă de arătat. După ce am măsurat, după ce am pliat hârtia sau celelalte materiale, trebuie să tăiem cu ceva. Avem aici 3 unelte care taie. Cea mai utilă și cea mai modernă este cuțitul cu lamă retractabilă sau cutterul. Este folosită în legăturia modernă pentru că este ușor de folosit, ușor de ascuțit. De fapt, nici nu trebuie ascuțită, trebuie pur și simplu rupt un vârf. Ea unește două ustensile dintr-o sală legătorului, și anume cuțitul cu lamă flexibilă, care se mai numește și țickling. Da? În momentul în care trebuie să tăiem hârtie, trebuie să introducem acest cuțit printre cele două straturi de hârtie și să împingem ușor. Este o lamă destul de flexibilă din oțel și poate să fie înlocuită cu foarte mare ușurință. Nu există pericolul tăierii. În același timp este deosebit de ascuțită și poate fi folosită pentru rașchetarea cărților, în momentul în care nu deținem o ghilotină profesionistă. În același timp înlocuiește cuțitul legătorului, care este o unealtă foarte des folosită înainte, în legăturia tradițională. Era un cuțit cu un mâner foarte puternic, care putea să fie ținut foarte bine în mână, cu un ascuțiș foarte bine finisat, care trebuia să taie prin mai multe substanțe, prin mai multe suprafețe, de la piele, hârtie, carton și așa mai departe. Cea mai recunoscută unealtă de aici, bănuiesc, este foarfeca. Asta este o foarfecă deosebit de bună japoneză din oțel chirurgical, însă orice foarfecă bine ascuțită poate să fie folosită de către legătorul începător. Aici avem o foarfecă deosebit de bună pentru că poate să fie petrecută cu 2 degete prin ochiul mare și cu un singur deget prin ochiul mic. Poate să fie ghidată prin diversele materiale cu ajutorul arătătorului și este de asemenea foarte bine ascuțită.
În momentul în care nu contează partea pe care trebuie să tăiem, în momentul în care nu contează ce material este de desubt, putem să folosim partea ascuțită în jos. În momentul în care nu trebuie să agățăm ceva și nu trebuie să deranjăm un anumit tip de material, putem să folosim partea rotunjită în jos, ajustându-ne priza. Ultima unealtă tăietoare este un cuțit de șerfuit. O să intrăm ceva mai mult în folosirea lui în momentul în care o să vorbim despre prelucrarea pielii. Șerfuirea este operațiunea prin care marginea pielii trebuie să fie subțiată pentru a fi întoarsă pe carton sau pe tăblița de lemn folosită pentru confecționarea scoarțelor. Cuțitele de șerfuit de obicei sunt făcute dintr-un oțel destul de tare, în același timp flexibil, cu conținut înalt de carbon. Tăișul este deosebit de ascuțit și de obicei trebuie ascuțit și finisat după fiecare ascuțire de piele, pentru că pielea tinde să îi răpească din ascuțiș. Acesta este un cuțit cu o vechime de aproximativ 100 și ceva de ani. Este de proveniență germană, din München, și mi-a fost dorit de un legător destul de bătrân din München, Herr Obermeier, și țin foarte mult la el. Cam asta înseamnă uneltele despărțitoare. Să vedem care sunt ustensilele pe care putem să le folosim la a lega în principiu cartea. Primul instrument este destul de mic, putem să-l ignorăm foarte mult, putem să trecem cu vederea foarte ușor utilitatea lui. Este acul de cusut. Nu o să folosim ace curbe, pentru că sunt mult mai potrivite pentru realizarea cusăturilor istorice decât acele drepte. Acele drepte pot fi folosite în momentul în care avem suprafețe libere, noi o să avem suprafețe fixe cu care lucrăm, anume blocul de carte, și trebuie să trecem de foarte multe ori pe după o cusătură sau pe după altă cusătură. Acesta este un gen de ac folosit de către plăpumari sau de către tapițeri, pentru că și ei lucrează cu suprafețe fixe în care trebuie să intervină cu cusăturile lor. Sunt de obicei ace de oțel, ar trebui să nu fie foarte bine ascuțite, pentru că scopul lor nu este să pătrundă printr-un material dur, este pur și simplu să conducă ața prin găurile făcute în momentul în care trebuie să facem tăierea corpului de carte. De obicei, ața de cusut carte era prin tradiție un in foarte subțire sau cânepă foarte subțire. Pe măsură ce bumbacul a devenit din ce în ce mai folosit în industria textilă, s-a trecut la folosirea bumbacului. Însă, foarte multe din cărțile cusute cu in sau bumbac tind să se desfacă, să se rupă. În momentul în care a fost introdus firul de poliester, cărțile, bineînțeles că au fost cusute cu așa ceva și au devenit din ce în ce mai rezistente. Firul natural este, bineînțeles, de preferat în momentul în care lucrăm pe carte veche, lucrăm pe carte în condiții de restaurare, însă dacă avem de făcut o carte de la zero, este de preferat să folosim un fir sintetic, poliester sau mătase artificială. Următoarele două ustensile pot fi prezentate în mod conjugat. Sunt două pensule, absolut ordinare. Putem să folosim orice tip de pensulă găsim. În momentul în care eu am început să practic legătoria, în afară de uneltele și de ustensilele care erau necesare și erau foarte specializate, cum este compasul, cum este cuțitul de șerfuit, au trebuit să aștepte și a trebuit practic să aleg din toate ustensilele și toate sculele pe care eu le puteam găsi pe piață, ceea ce puteam să folosesc eu în legătorie. De exemplu, o astfel de pensulă este foarte bună pentru întins aracetul sau pentru întins cleiul de oase, pentru care are peri sintetici. Este cam imposibil să se desfacă pentru că este legată cu un clei foarte, foarte puternic, tot de natură sintetică. În momentul în care este introdusă în cleiul de oase, este cam imposibil să fie topit cleiul din interior. O pensulă de genul acesta, de 40, este tot cu peri sintetici, este lată și în același timp foarte, foarte îngustă. Poate să fie folosită pentru a acoperi o suprafață foarte mare de carton sau de piele sau de hârtie cu aracet sau cu clei de făină sau cu clei de oase, în același timp poate fi folosită pentru tarasări foarte, foarte fine în articulațiile cărții.
Acesta a fost episodul de astăzi. Ne vedem peste încă 2 săptămâni să discutăm despre uneltele finisorului din atelierul de legătorie. Până data viitoare aștept comentarii și întrebări. Mulțumesc!